Pentru a pune în download mod imprimantele HP135 și HP137, procedăm în felul următor. Oprim imprimanta ținând apăsat 4 secunde butonul de Power. Și efectuăm următoarea combinație de butoane. Cu un deget ținem apăsat butonul Stop Clear, iar cu a doilea deget butonul de Power. Ecranul imprimantei va afișa mesajul de Download Mode. În momentul în care afișează mesajul Download Mode, eliberăm ambele butoane și apăsăm încă o dată rapid butonul Stop Clear. Ok, Stop Clear, Power, afișează mesajul Download Mode și încă o dată rapid Stop Clear pentru ca ecranul imprimantei să afișeze Wait Image.